Hai că-l filmezi video. Bă, să te uiți dracu cu ăla-l bun. Hai că te trece, uite tu la primă dacă îl dai în cap loșă. Dă-te de acolo, bă. Mai sus, mai sus, mai sus. Dai mă un super ca mine. Ăla chiar vrea să... Hai, dă-mi-l pasul. Bă, care faci mai la fel? Vii să-l punem în două. Ăla micu? Am luat doi tare înapoi. Uite de stare, bă, de stare. Doi mă, că n-am nimic. Dar mi-i bun pe ăla de treabă. Cum l-am pus acolo și de bine. Nu l-am pus, bă. Dacă crezi că tot trebuie să fii, dacă nu... Bă, sus, bă! Bă, sus, bă! Du-te de pula. Nu uiți că dai în bine. Vine, da, mă.